Salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. Așa cum v-am spus despre coropișniță, o să fac 3 videoclipuri. Iată-ne ajungi la cel de-al doilea, în care doresc să vă prezint o altă metodă bio prin care putem combate într-un mod eficient aceste insecte care ne cam deranjează grădina. Și voi începe acest videoclip cu un experiment. Haideți să-l vedem. Aici avem niște bobițe și imediat veți vedea cum le-am făcut. Și aici o să torn în acest dop niște oțet. Și o să iau o bobiță din aceasta și o să o pun în oțet. Observați? Ea are o reacție foarte puternică. De ce acest lucru? Pentru că oțetul este acid, iar bobițele acelea sunt bazice. Iar în momentul în care o bază se întâlnește cu un acid, apare o reacție destul de puternică, efervescentă, cu emanarea de monoxid de carbon și așa mai departe. Dar ce legătură are asta cu coropișnițele noastre? Păi foarte simplu. Imediat o să vedeți cum am preparat acele bobițe și acele bobițe dumneavoastră le voi spune în grădină, coropișnițele le vor consuma, iar în momentul în care substanța aceea care se află în bobițele acelea va ajunge în stomacul coropișniței, atunci va întâlni acolo acidul din acel stomac al insectei, pentru că coropișnița este omnivoră și stomacul ei conține acid, va declanșa o reacție, așa cum ați văzut, foarte puternică, se vor umfla și vor crăpa efectiv, deci vor muri. Așa funcționează această soluție. Și acum, haideți să vedem cum să facem acele bobițe. Și acum, dragii mei, haideți să vedem cum facem această soluție. Foarte simplu, avem nevoie de bicarbonat de sodiu, făină, ulei de bucătărie și, bineînțeles, apă. Amestecați într-un bol o lingură de bicarbonat de sodiu, se vede aici, o lingură de făină, doi-trei stropi de ulei, și, bineînțeles, apă. După care mestecați până reușiți să obțineți o consistență cum este coca, dacă pot spune așa, dar nu chiar atât de legată, ci puțin mai semi-umed așa. Uitați aici, cam așa arată. Dacă este nevoie între timp și ați scăpat prea multă apă, mai puteți adăuga puțină făină, nu este nicio problemă. Cam cum se vede aici. Vedeți? Cam așa trebuie să arate. După care luați puțină făină și puneți în castronelul ăsta, acesta unde este aici. Rupeți din coca respectivă și faceți niște biluțe de dimensiuni mai mici, exact cum se vede aici, o să vi le arăt imediat, pe care le lăsați puțin la uscat. Poate să fie și mai mari și mai mici. Bineînțeles că nu o să fac foarte multe. Cam așa arată. Iar pe acestea le puneți efectiv în grădina dumneavoastră, prin galeriile săpate de aceste coropișnițe. Vor funcționa
foarte bine. Așa că, dragii mei, acestea sunt biluțele. Recapitulăm ce avem noi aici. Făină cu rol de liant al acestui amestec și totodată de blocare al intestinelor coropișniței. Uleiul de bucătărie este un atractant, va atrage efectiv insecta ca să consume aceste biluțe, acest produs, și bicarbonatul de sodiu pe care ați văzut ce se întâmplă cu el în momentul în care întâlnește aciditate. Efectiv, aceste coropișnițe li se vor umfla abdomenul, intestinele și vor muri. După ce ați făcut aceste biluțe, puneți-le la soare vreo 2 ore, după care le puneți în grădina dumneavoastră, exact cum ați văzut în episodul cu mălaiul, pe la tulpinile diferitor plante sau chiar și în galeriile săpate de aceste insecte. Acestea fiind spuse, sper că v-a plăcut acest material. Nu uitați să vă abonați la acest canal. Vă doresc tot binele din lume și să ne revedem cu bine la următorul videoclip. O zi bună să aveți!